Salutare și bine v-am găsit la podcastul de vorbă cu Bioticel, adică cu mine, împreună cu colega mea Andra. Salutare, Andra! Salutare, Bioticel! Vorbim despre suplimentele cu bacterii benefice pentru organism. Andra, spune-mi, te rog, cum influențează tratamentele cu antibiotice bacteriile benefice din intestin? Antibioticele, fie că le administrăm preventiv sau terapeutic, reprezintă o amenințare a echilibrului microflorei intestinale, deoarece acestea nu pot face distinția între bacteriile bune și cele rele. Antibioticele provoacă dezechilibrul microflorei intestinale, determinând scăderea numărului și varietății bacteriilor prietenoase. În funcție de tipul de antibiotic administrat, dezechilibrul microflorei intestinale poate fi afectat. Tocmai de aceea, administrarea suplimentelor cu bacterii benefice pe durata tratamentului cu antibiotic, dar și după terminarea acestuia, contribuie la restabilirea echilibrului florei intestinale și a sănătății digestive. Foarte utile informațiile! Mulțumesc, Andra, pentru explicație! Cu mare drag! Acest episod a fost oferit de Eubiotic.